Ne jucăm ce ne-am jucat și ieri YouTuber Tycoon. Să vedem de dansune și de la început, pe asta la alegem. Nu de la început, ce bine. Așa, n-am Robux. Am zis, m-am gândit să joc eu în timp ce nu filmez și n-am avut timp. Dacă avem acum avem mai muzică și am să mă bag aici așa. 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 Ce m-a plictisit. Pot să mă îndreptez. Nu știu și am pat că mai stă pe pat cu cărămizi. Și da, tot nu pot să mă bag în el. Nu pot pune la fond. Nu știu de ce. Că pot să-mi pun la asta să mai intre nimeni. Ce mă plac. Deci ce să-mi fură bă. Cum mai ești? Cum mai ești? Hai. Nu știu să iei de toate, că nu mă poți. Hai. Așa. Asta și am închis. Ce mi-a scăpat telefonul. Așa, uite pot să vedem. Mamă, ce consolă am. Ce manetă. Deci, imediat cred că pot să-mi upgradez și biroul. Nu, după aia sofa. Așa. Am cumpărat din asta, iar o să cumpăr. Așa. Papa. Așa. Bă, stai că mă trebuie să plec undeva. Deci nu se dureze așa mult. Să meditez așa un pic. Nu pot să-mi cumpăr. Mama, ce televizor, mai cu PS1. Mai suau. Să cumpăr ce trebuie. Ai ce ieftin. Scumpe, mă. Din ce sunt definit. O să niște scări. Întuneric beznă. Hai să-și pește astea că vreau să mă cumpăr. Așa. Așa se va. Sper că trebuie să închid și ne vom revedea la episodul următor.